A sosit și weekendul și cu acest prilej s-a risipit și liniștea rușilor din marile orașe, din orașele petroliere, cât și din Moscova. Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi facem o analiză a ultimei săptămâni a războiului din Ucraina, cu vești foarte, foarte bune de pe câmpul de luptă, unde ucrainenii au reușit să elibereze aproximativ 400 de kilometri pătrați, provocând Rusiei pierderi foarte, foarte mari. Veți vedea undeva o medie, așa cum ne-am obișnuit, de 1000 de militari pe zi. De asemenea, dincolo de acest avans ucrainean pe care cei din serviciile secrete militare americane, deci Secret Service-ul american, le-au dezvăluit, faptul că Ucraina a reușit să recupereze aproximativ 400 de kilometri pătrați de teritoriu de la forțele rusești. Acest punct este deja un punct de cotitură pe care cei din serviciile americane îl compară cu momentul Kursk. Momentul Kursk, dacă vă aduceți aminte, în care ucrainenii au reușit să ocupe niște teritorii însemnate în regiunea Kurskului acum un an și ceva. Rușii de asemenea se găsesc într-un impas major pe câmpul de luptă, au eșuat în a străpunge liniile defensive ucrainene din est, de aia tot trâmbițau ei așa de tare în Donbass, pentru că doreau ca ucrainenii să se retragă din Donbass de pe linia de fortificații pe care ucrainenii au reușit să o construiască atât de bine. De asemenea, linia frontului a fost stabilizată, iar atacurile rusești și-au pierdut masiv din intensitate. Ucraina a efectuat o lovitură tactică majoră. Succesul ucrainean din această săptămână a fost accelerat și de către dezactivarea rețelei Starlink americane, pentru că ucrainenii au reușit să dezactiveze această rețea de la terminalele Starlink pe care rușii le foloseau, mișcare care a paralizat practic comunicațiile de coordonare ale Kremlinului pe front. De asemenea, așa cum știm și vom discuta astăzi despre acest lucru, ucrainenii au reușit să ducă mai departe războiul tehnologic și au o dominație asupra rușilor în ceea ce privește dronele. Am văzut săptămâna trecută în weekend atacuri cu drone ucrainene, inclusiv asupra Moscovei, atacuri de succes. Vom vedea astăzi din nou lovituri au început deja, cu siguranță astăzi și mâine se vor confirma noi lovituri. A început deja balul la Novorossiysk, unde un important terminal de petrol a fost lovit din nou de către dronele ucrainene. Da? Știm că ucrainenii de asemenea au crescut presiunea directă asupra Moscovei. Există frustrări foarte mari la Kremlin. Sunt surse în interiorul conducerii moscovite care recunosc că războiul a intrat într-o fază a unui punct așa mort și că Rusia ar vrea să iasă din război, dar nu are o strategie clară prin care să termine acest război, pentru că Putin visează în continuare la niște condiții maximaliste. Există de asemenea o nemulțumire internă în Rusia și există date recente care indică această nemulțumire, că această nemulțumire rusească a ajuns la cote foarte mari față de continuarea războiului, populația fiind de asemenea epuizată de starea conflictului permanent și de teama unei escaladări directe cu NATO. Veți vedea că astăzi președintele, Petr Pavel al Cehiei cere NATO să-și arate colții. Am văzut defilările din ultima săptămână din Belarus cu armament nuclear a rușilor. Asta demonstrează, de câte ori am văzut lucrul ăsta, spune că rușii sunt într-un impas major, mai mult ei chiar ați văzut și veți vedea și astăzi pierd teritorii importante. Din China vin niște semnale foarte interesante
și ar fi spus că i-ar fi transmis omologului său american faptul că Vladimir Putin ar putea regreta decizia invadării Ucrainei pe fondul eșecurilor militare de până acum în 2026. De asemenea, vreau să vă mai prezint o mică statistică a pierderilor rusești și apoi trecem la imagini și hărți. Media zilnică a pierderilor rusești depășește sau este în jurul valorii de 1000 de morți și răniți grav, deci sunt undeva la 6500-7000 de pierderi rusești în ultima săptămână și pierderi rusești de echipamente foarte, foarte importante, așa cum vom vedea. Există o statistică a pieselor de artilerie rusești pierdute, câte 50, 60, 70 de piese de artilerie rusești pierdute în fiecare zi de către ruși. Războiul electronic pe care Ucraina îl desfășoară, de asemenea, duce la doborârea peste 1800 de drone tactice rusești în ultimele 24 de ore, deci există un impact strategic al pierderilor rusești pentru că rușii nu mai reușesc să-și acopere pierderile pe care le au din recrutări, din noi recruți, așa că războiul este într-un impas foarte, foarte mare pentru Putin și pentru regimul criminal de la Kremlin. Acestea sunt veștile bune, să trecem la imagini. Așa cum vă spuneam, președintele ceh a cerut organizației NATO să își arate dinții ca răspuns la provocările Rusiei, spun cei de la The Guardian. Petr Pavel a cerut NATO să-și arate colții ca răspuns la încercările repetate ale Rusiei de a testa hotărârea alianței pe flancul său estic, propunând o serie de măsuri, inclusiv închiderea internetului, izolarea băncilor rusești de sistemele financiare globale și doborârea aeronavelor care încalcă spațiul aerian al alianței. Pavel a cerut măsuri destul de decisive, poate chiar asimetrice, ca răspuns la comportamentul provocator al Moscovei față de alianță, altfel, potrivit lui, existând riscul ca Kremlinul, ce frumoasă cacofonie, să-și intensifice acțiunile. Publicația notează că generalul în retragere, în vârstă de 64 de ani, și fostul președinte al Comitetului Militar al NATO, are experiență în sectorul apărării și, bineînțeles, o raritate în rândul liderilor europeni. Anii săi numeroși de experiență în negocierile cu Moscova din cadrul Consiliului NATO-Rusia, suspendat, bineînțeles, după invazia rusească în Ucraina, l-au transformat într-o figură influentă asupra viitorului alianței și a amenințărilor cu care se confruntă aceasta. De asemenea, Pavel și-a exprimat dezamăgirea față de lipsa de hotărâre din partea SUA de a presa în continuare Rusia, deși s-a abținut să-l critique direct pe Donald Trump. Bun. Senatorii americani, între timp, din ambele tabere, din ambele partide, democrat și republican, cer Pentagonului să accelereze ajutorul acordat Ucrainei. Un grup de senatori bipartizani a obiectat la întârzierea Departamentului Apărării în furnizarea a 600 de milioane de dolari pentru asistența de securitate Ucrainei și a altor aliați din Europa de Est, trimițând vineri o scrisoare secretarului apărării Pete Hegseth, cerând eliberarea acestor fonduri. Spun cei de la Associated Press, da? Vă las link în comentarii cu această informație și acum trecem la imagini, la imaginile despre care vă vorbeam. O dronă ucraineană a lovit complexul chimic AKM al companiei Metafrax din Gubaca, regiunea Perm. Instalația produce amoniac, uree și melamină cu o capacitate de aproape 900 de tone de amoniac și peste 1600 de tone de uree pe zi. Vedeți imaginile de la această lovitură ucraineană. Un incendiu a izbucnit la un centru științific din Irkutsk, Rusia. Facilitatea este specializată în tehnologii de prelucrare a metalelor prețioase și rare. Vedeți despre ce este vorba în această imagine. Imagini filmate de către ruși, ca să nu avem niciun dubiu,
mulți spun că aceste lucruri nu se întâmplă în Rusia, aceste atacuri ucrainene reușite cu drone. Mergem mai departe, iată, Forbes a detectat un incendiu la depozitul de petrol Polazna, la nord de Perm, Rusia, și acestea sunt imaginile care confirmă acest lucru, imagini din satelit. Cireașa de pe tort, dronele ucrainene au lovit astăzi și azi noapte Novorossisku, izbucnind un incendiu, mai bine spus, la depozitul de petrol din Gușovcaia, Balca, și un alt incendiu în apropierea portului. NASA Forbes arată de asemenea un incendiu în apropierea orașului și vedem despre ce este vorba. Da? Avem de asemenea imagini foarte, foarte sugestive cu acțiunea antiaerienei rusești asupra dronelor azi noapte, aseară și azi noapte, asupra dronelor ucrainene. Antiaeriena rusească, așa cum veți vedea, a eșuat din nou în a proteja terminalul rusesc de petrol. Se vede fum peste tot și auzim pe fundal slava Ucrainei. Da, pentru că acești bravi eroi care s-au sacrificat pentru o lume întreagă, o lume liberă, nu pentru lumea chineză sau pentru lumea iraniană, acelea sunt lumi paralele cu lumea liberă. Da? Deci acești ucraineni bravi ne-au ținut și pe noi la adăpost și vedem foarte bine că ucrainenii au reușit din nou să le dea peste degete rușilor, puternic peste degete, după ce au reușit să atace Moscova weekendul trecut. Eu cred și sper că în acest weekend vom avea foarte, foarte multe astfel de imagini pe care vi le voi prezenta atunci când acestea vor mai apărea sub formă de reel-uri sau un nou material, de ce nu mâine. Trecem la ziua 1550 a războiului din Ucraina. Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit flotila caspică și baza navală a Rusiei din Caspisk pe 7 mai, lovind nava de rachete Tucea, proiectul 22.800 Karakurt. Nava transportă rachete de croazieră calibr și Onyx și a intrat în flotila caspică în 2024. Imaginile din satelit confirmă că o dronă FP-1-FP2 a lovit podul, deteriorând sau distrugând sistemele utilizate pentru controlul focului calibr și planificarea misiunilor de zbor. Imaginile din satelit arată de asemenea pagube provocate de două atacuri asupra rafinăriei Iaroslavl din Rusia, cu macarale de reparație în apropierea coloanelor de procesare LOU AVT-4 și AVT-3, urme de arsuri pe echipamentele AVT-3 și un rezervor deteriorat. Rafturile de procesare de la atacul din 26 aprilie nu au fost încă restaurate. Estimările aproximative indică faptul că ultimele pagube au afectat cele mai mari unități, acoperind 80% până la 100% din volumul de procesare al uzinei. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut, iată, 950 de militari, 5 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 68 de piese de artilerie într-o singură zi, ceea ce vă spuneam și la începutul materialului, un lansator de rachete, 4 mijloace de apărare antiaeriană. De asemenea, ucrainenii au reușit să distrugă, să neutralizeze 4 sisteme robotice terestre rusești și să doboare 1819 drone rusești. Dacă apreciați acest material, nu ezitați să dați comentarii, să dați like-uri, să distribuiți acest material și, bineînțeles, să vă abonați la canalul Animatora pentru că ne ajută foarte mult. Dăm un ochi să vedem hărțile, să vedem ce spun hărțile celor de la Deep State și o să începem cu perioada 17 până în data de 21. Ultima actualizare așa apare pe data de 21, nu avem încă pe 22. Da, lucrăm cu materialul clientului și observăm că în Herson, în regiunea Herson, n-au existat modificări ale fronturilor în această perioadă. În regiunea Zaporojie, da, am văzut ceva modificări ale fronturilor. Da? Iată,
li s-au tăiat aripile rușilor în această zonă, în Stepnohirsk. Iată, rușii au reușit în această zonă să se infiltreze, dar au fost împinși înapoi. Așa cum se poate observa foarte bine din această imagine, nu este un avans foarte mare ucrainean în această zonă, undeva de la vreo 4-5 km pătrați, dar este un început, da? În această zonă, pentru că aici nu era foarte, foarte disputată această zonă. De asemenea, vom merge către Zelenihai, da? Între regiunea Zaporojie și Dnipru și observăm aici, în această zonă, la Ivanivka, că ucrainenii au reușit să elibereze o bună parte din teritoriu în săptămânile trecute, o bună parte de teritoriu, aproximativ 10 km pătrați. Hai să vedem ce s-a întâmplat în Pokrov-Smârnograd, în regiunea Pokrov-Smârnograd, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și observăm că din data de 16 până în 21, rușii au reușit un avans, hai să-l estimăm, singurul loc în care rușii au reușit avansuri, în această zonă Pokrov-Smârnograd, în ultima săptămână, avansuri de aproximativ 5-6 km pătrați. Dar vedem zonele cu verde, zonele înverzite, pe care ucrainenii au reușit să le elibereze săptămânile anterioare și au reușit să provoace niște pierderi foarte, foarte mari rușilor în această perioadă. Dăm un ochi și pe Kramatorsk. Ați văzut, Kramatorskul este în această zonă. La est de Kramatorsk observăm că rușii de asemenea au fost împinși înapoi în ultima săptămână în această zonă. Nu sunt confruntări foarte, foarte mari în acea zonă și nici câștiguri teritoriale de o parte sau de alta, dar am specificat acest lucru pentru că facem o analiză săptămânală a fronturilor și observăm de asemenea că în această perioadă, hai să mergem mai, iată, aici este vorba despre niște avansuri ucrainene pe care vi le-am prezentat săptămâna trecută, mi se pare, da? Observați în această zonă în care ucrainenii au reușit să elibereze undeva la 20 de kilometri pătrați, da? Se observă această hartă cu albastru. De asemenea, în regiunea Harkivului, frontul s-a stabilizat foarte, foarte mult, n-au existat modificări esențiale ale fronturilor, iar în regiunea în regiunea Sumă, hai să spunem așa, între Sumă și Harkiv, frontul de asemenea foarte, foarte stabil. În continuare, ucrainenii dețin în regiunea Kursk, așa cum se poate observa, această pată de culoare albastru. Este vorba despre o zonă de aproximativ 10 km pătrați din teritoriul rusesc. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pe data de 22 mai, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Oficialii occidentali raportează din ce în ce mai mult că Ucraina împiedică avansurile rusești în Ucraina, în conformitate cu evaluările constante ale Institutului pentru Studiul Războiului, dar că Kremlinul, cacofonie frumoasă din nou, rămâne probabil dedicat obiectivelor sale inițiale de război, în ciuda unei oarecare recunoașteri în cadrul elitei rusești că războiul nu merge deloc bine pentru ruși. Campania de atacuri cu rază medie de acțiune a Ucrainei perturbă artera de transport a Rusiei din Ucraina ocupată și probabil va complica în continuare logistica rusească. Forțele ucrainene au atacat orașul ocupat Starobinsk din regiunea Lugansk în noaptea de 21 spre 22 mai,
Statul Major General ucrainean a raportat pe 22 mai că forțele ucrainene au atacat un sediu al centrului rus Rubicon pentru tehnologii avansate fără pilot în apropierea orașului Starobilsk din regiunea Lugansk în noaptea de astăzi. Da. De asemenea, forțele ucrainene au avansat în regiunile Sumă și în direcțiile Borova, Slaviansk și Pokrovsk, precum și în vestul regiunii Zaporojie. Deci în foarte, foarte multe zone urmează să vedem actualizate zilele următoare și hărțile celor de la Deep State, pentru că sunt doar pe data de 21 ce v-am prezentat mai înainte și deja suntem în 23. Acolo vor apărea cu siguranță actualizate aceste avansuri foarte mari ale Ucrainei din ultima săptămână. Și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, râul Oschil, Borova, Donetsk, centura de fortărețe ucrainene din Donbass, pe care rușii și-au dorit-o atât de mult și care, iată, provoacă pierderi foarte mari Rusiei și rezistă în continuare în ciuda tuturor eforturilor disperate ale orcilor de a o obține pe căi diplomatice. Pentru că și-au dat seama că vor avea pierderi foarte mari dacă continuă așa și nu se știe dacă vor reuși să elibereze, ceea ce s-a și întâmplat. Vă spuneam, vor plânge foarte mulți putiniști, putinei, în următoarele, au plâns în ultimele zile, dar vor plânge și mai mult în următoarele săptămâni. Slaviansk, Liman, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk și axa sudică, estul regiunii Zaporojie, Orihiv și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!